Depun mult efort și suflet, dar deseori rămân doar cu entuziasmul. Vorbim de zeci de fermieri din Drochea care muncesc din greu anul împrejur, iar în toamnă uneori nu-și pot acoperi nici măcar cheltuielele. Este și cazul lui Ion Bejan din satul Țarigrad, care după mai mulți ani munciți peste hotare, banii câștigați a decis să investească într-o afacere în agricultură. Am hotărât să mai stăm pe acasă. Mă întorc înapoi în satul meu, Țarigrad, și am hotărât să fac o serie de roșii. A început afacerea de la zero. În construcția seriei, Ion Bejan a investit circa 50.000 lei, dar deocamdată nu știe când își va recupera banii. Și asta pentru că nu are unde-și realiza marfa. Deși a încercat să ducă roșiile la piață, s-a ciocnit de noi probleme și anume nu a găsit un loc pentru vânzare. În consecință, își realizează marfa intermediarilor, la un preț de nimic, doar pentru a nu rămâne cu legumele în seră. Duc oameni care vând. Le duc, le propun și nu înțelegem cu prețul cu acolo și le dau lor și le vând mai departe. M-am dus la piață și când m-am întrebat de oamenii și că dacă vrei să ai loc de vânzare, așa mi-a spus ei, că trebuie să ai loc de primăvară. Am ocupat tot, trebuie să cu sfadă, nu știu, nu m-am apucat de chestia asta, că nu era în loc. Am făcut să mă duc dumneavoastră să-mi iau și eu un loc. Și să gau că e locul meu și am zis că și să mă sfădesc, că e imposibil, nu e normal. Și am lepădat, că-mi chis ochi și zic, am să dau nevoie să vindesc, că ne împăcăm. În această situație sunt mai mulți producători agricoli din raion. Ei sunt nevoiți să-și vândă legumele în stradă, deoarece în piață locurile sunt ocupate de intermediari. În piață n-ai cum să ne duci în pasă, că l-ai bătut tot. Eu aici majoritatea băieți sunteți producători. În piață se iște, cum se numește limba rusă, perigupșichi. În pofida acestor greutăți, agricultorii se străduie să vină cu produse de calitate înaltă, netratate cu pesticide. Bună oară, Ion Bejan folosește îngrășăminte naturale de origine animală. Am adus pământ gol, pământ curat și îngrășăminte la vacă, cum spun eu. Bălegar, da, la vacă. L-am șernut și l-am pus 2 la 1. 2 de pământ și 1 de bălegar. Și tot. Planurile pe viitor ale fermierului sunt mărețe, dar totuși și-ar dori ca într-o zi să străbată pe piața externă, cum ar fi a Uniunii Europene, pentru a găsi un cumpărător fidel care să-i aprecieze nu doar produsul gustos și sănătos, dar și munca depusă.